Salutări tuturor și bine ați revenit pe canalul meu de YouTube, The Oak Valley House, casa din Valea Stejarului. Bun, astăzi vom vorbi despre canalizare, cap-coadă de data asta, nu doar o săpătură și așa. Înainte să începem, vreau să mulțumesc lui Raul Nistoroaia. Felicitări, Raul, bravo! Ești singurul care a ghicit ghicitoarea din episodul 2. Pentru cei care nu ați văzut, să vedeți în descriere, am pus un link cu episodul numărul 2. Dar da, Raul Nistoroaia, felicitări, ai câștigat, înainte de câștig, ai ghicit că într-adevăr erau castraveți și fasole. Așa că felicitări, Raul Nistoroaia, ai câștigat un premiu, super premiu, unicat, nemai văzut, original. Nu e ca cel din episodul 2, ceva nou, da? Ai ghicit un borcan de gogonele, dar mai mic ca cel din episodul 2. Bravo, felicitări! Bun, hai să-i dăm drum. Întâi vreau să vă arăt un filmuleț. În acel filmuleț este baia în ziua în care am venit să vedem casa înainte de a o cumpăra, ca să ne hotărâm dacă vrem casa sau nu. Haideți să-l vizualizăm. Bun, ați văzut filmulețul. Până vă gândiți voi ce lipsește din acest filmuleț, o să vă spun o scurtă poveste amuzantă. Am văzut casa, ne-am hotărât, am cumpărat-o, tot procesul, am venit. Când ne-am mutat, am adus din Brașov cu un prieten de-al tatălui meu, cu o dubă, toate lucrurile. Le-am băgat în dubă, el a condus până aici, am venit, noi cu mașina noastră. Am descărcat, era undeva, nu mai știu, noapte, oricum era noapte. Am descărcat toată duba, după aia, șoferul, când să plece, băi, hai să mă duc și eu până la toaletă, când am un drum lung de făcut până înapoi la Brașov, mă duc și eu la toaletă și zic, bineînțeles, la mine? Păi da, eu am toaletă, hai să-ți arăt toaletă. Eu, normal că am toaletă, păi da, ai văzut ce toaletă am eu? Haide să-ți arăt. Pac, am ajuns înăuntru, în baie, WC-ul, Nema, nu-i. N-am WC-ul. Uite, ghiuvetă, cadă, WC-ul, nu-i. Da, pentru că, canalizare. Haide să începem. Întâi am săpat până am ajuns la țeava de canalizare, care era deja trasă la poartă, aici lângă gard. După ce am dat de dânsa, mi-am făcut traseul și am săpat. Am săpat și am tot săpat până am ajuns aici. Înclinația canalizării pe care am ales-o a fost de 3%, din cauza pantei deja existente a terenului, care și ea este tot de 3%. Teoretic, ar trebui o pantă de 2% pentru canalizarea de 110. Dar cum terenul este înclinat, săpătura ar fi fost mai adâncă decât ar fi trebuit. Am măsurat panta folosind un lemn de 1 metru și o ridicătură de 3 cm într-o parte, adică 3%. Iar când bolobocul era drept pe lemnul înclinat, înseamnă că era înclinația dorită. Aici, de exemplu, mai trebuia săpat, pentru că nu era bolobocul drept. După mai multe săpături, am început să așezăm țevile. Au fost multe modificări până când am ajuns la traseul final. Aici ne-am gândit că poate vrem o scurgere pentru când spălăm mașina, așa că am pus o bifurcație cu un dop. E mai bine să fie și să nu-ți trebuiască decât să ai nevoie și să fii nevoit după aia să adaugi. Apoi, am decis că vreau să pot vizita țeava la intrare în curte, așa că am pus o țeavă cu capac de vizitare. Deci, am modificat-o din nou. Bun, ne-am apucat să astupăm porțiunea. Bineînțeles, înainte să acoperim, am pus un strat subțire de nisip. Nisipul este important, pentru că nisipul nu se comprimă la tasare. Continuăm. Aici au fost câteva discuții până la planul final. Am decis să punem o bifurcație pentru canalizare și încă una pentru cijmea. Haideți să vedem.
Aici va fi țeava principală de canalizare care va merge în casă. Aici este o altă țeavă de canalizare care pot să o conectez dacă vreau să construiesc în partea asta un WC. Această țeavă este țeavă de vizitare, în caz că se înfundă poți să cureți. Iar asta este scurgerea cu sifon la locul unde va fi ghiveta de grădină aceasta. Ăsta tot va fi acolo. Am continuat săpăturile până am ajuns la o placă de beton. Spartul de ciment cu barosul nu este tocmai ce eu și spatele meu ne-am dorit de la viață, așa că am decis să îl tăiem cu flexul. Aparent, nici asta nu este ceva ce ne-am fi dorit, nici eu, nici fața mea. Să revenim. Tăiat beton, săpat, pus țeavă. Apoi, iară, tăiat beton, săpat, pus țeavă. Aici a fost un pic mai dificil, deoarece erau 2 straturi de beton, dar cu un pic de perseverență s-a rezolvat. O ultimă verificare și gata. Toată țeava pusă și astupată de la poartă până la intrare în baie. De asemenea, și aici am pus o bifurcație și o gaură de acces, în caz de nevoie, bineînțeles. Așa arată intrarea în baie finalizată. Bifurcație cu dop, gaură de acces, scurgerea de la ghiuvetă și duș, țeava de la toaletă. Iar această țeavă îngustă este pentru aerisire. Din cauza traseului lung al canalizării, în momentul în care ai tras apa la WC, se creează un vid în spatele apei care curge pe canalizare, iar acest vid poate cauza multe probleme canalizării de-a lungul timpului. Iar această aerisire permite aerului să intre în spatele apei trase, ca să nu creeze vid, bineînțeles. Iar așa arată după 6 luni de la instalare. Gaura de acces și aerisirea. Am ajuns la final cu o întrebare. Cât credeți că a fost lungimea totală a canalizării? Nu uitați să vă abonați dacă încă n-ați făcut-o. Vă mulțumesc! La revedere!